bună ziua sau bună seara, deși iată că încet, încet ne apropiem de vară și ziua crește. Bine ați venit în Alexandria. Astăzi, într-o după amiază frumoasă, zicem noi, chiar dacă stă sub semnul ploii, bine ați venit la acest eveniment special. Avem în rândul nostru oameni deosebiți, oameni care astăzi, într-o zi de vineri, au venit alături de noi spre a împărtăși câte ceva din, nu știu, sentimentele lor legate de dragoste, de iubire și poate că nu întâmplător acest eveniment se întâmplă cu câteva zile, să zicem cu 2 săptămâni înainte de învierea Domnului. Iată o lansare de carte, dar totodată și o conferință. Bună seara, vă mulțumesc că ați venit. Eu trebuie să mulțumesc la rândul meu domnului Doru Simis, care îmi sponsorizează și mă ajută de fiecare dată când am o idee și vreau să dăruiesc ceva oamenilor, pentru că este un dar din partea, inclusiv din partea Mariei. Ca să fim un pic mai buni, pentru că rezultat al unei nevoi de iubire. Deci, în ultima perioadă, ceea ce lipsește cel mai acut între oameni și în comunicare e iubirea. Și atunci, cred că este cea mai nimerită persoană să ne vorbească despre iubire. Despre cum trebuie să relaționăm și să fim puțin mai buni, dincolo de toate posturile. Iubirea, cred că trece peste tot și atunci, acolo unde este iubire, există și Dumnezeu. Mai mult nu vreau să vă spun, pentru că nu vreau să le țin din cei care ar putea să vorbească mult mai bine ca mine. Mulțumesc foarte mult, Cătălina. Cătălina Maria Dascălu este vinovata principală a evenimentului de astăzi. Ea a fost cu ideea să mă aducă la Focșani și eu m-am bucurat foarte mult să vin. Vă mulțumesc foarte mult tuturor că sunteți aici. Mulțumesc și domnului Cezar și Alexandria Librăriei pentru că ne-a pus la dispoziție acest spațiu minunat. Chiar minunat, chiar foarte, foarte frumos. E un spațiu special. Cred că s-ar putea face lucruri ample și foarte frumoase încă în spațiul ăsta. Vă mulțumesc tuturor celor care ați venit. Am aici niște prieteni care au venit și de la Râmnicu Sărat și de la Tecuci. Și le mulțumesc în mod special pentru surpriza pe care mi-au făcut-o. Dar și cei din Focșani. Sunt câțiva de pe Facebook care sunt prieteni și sunt în sală. Aș vrea să fac o mică corectură. Cartea la care sunt coautor, împreună cu fizicianul Alexandru Mușat, care este aici alături de mine. Nu este o carte coordonată de mine, cred că e invers. Domnul Mușat, împreună cu domnul Valentin Nedelea, au scris această carte, au publicat 2 ediții înainte să apar și eu. Eu sunt coautor la a 3-a ediție a cărții. Și în această carte am încercat să facem o traducere a legilor câtorva dintre legile fizicii cuantice, o traducere spirituală a legilor din fizica cuantică. Adică am încercat să arătăm că știința are deja suficiente date pentru a ne duce cu mintea undeva dincolo de ceea ce suntem obișnuiți să cunoaștem și să știm despre noi înșine ca ființe umane. Deja știința știe ce știe și religia, sau ce știa religia acum 2000 de ani, sau ce ne-a spus Iisus Hristos acum 2000 de ani, și anume că există viață și nu puțină, dincolo de forma fizică pe care o cunoaștem. Forma noastră fizică, forma fizică în care suntem noi, s-ar putea să fie o formă foarte rară în univers, cel puțin asta spun legile fizicii cuantice de până acum, dacă nu cumva unică, dar formele de viață există nenumărate forme de viață în univers și am descoperit în ceea ce ne-a adus știința sau ce știe știința până acum, lucruri care ne dau multă speranță ca ființe umane.
Adică moartea ar putea ca în viitor să nu mai fie văzută ca un eveniment destructiv și negativ, așa cum o privim noi acum, s-ar putea să le schimbăm percepțiile în totalitate și să o vedem doar ca pe o schimbare de formă, schimbarea învelișului și trecerea într-o altă formă de viață. Tot acolo, tot din legile fizicii cuantice, am găsit suficiente dovezi ale existenței sufletului, ale faptului că sufletul vine în acest corp fizic, este deja o entitate informațională, născută de mult, și care părăsește corpul fizic în momentul morții, dar nu moare el însuși. Are o călătorie undeva în alte sfere și în alte dimensiuni. Iubirea, spre care tindem cu toții, ne va duce cumva către un alt gen de cunoaștere, către mai multă cunoaștere și înțelegere și către mai multă speranță. Noi trăim o mare disperare ca în trupurile noastre fizice, în primul rând, din pricina fricii de moarte. Este o frică inconștientă, chiar dacă nu o conștientizăm neapărat că avem frica ei, totuși acesta este fundamentul traumelor pe care le avem de-a lungul vieții. N-am să încep conferința acum, am vrut doar să fac o mică introducere legată de cartea Jocul Divin, Șansa Omului în Univers. Aș vrea să-i dau cuvântul domnului Alexandru Mușat, care a venit împreună cu mine de la București și care vă va spune câteva lucruri despre ființa umană, după care voi reveni eu să vă vorbesc puțin despre relații și despre vindecarea lor. Vă mulțumesc! Noi în această carte am încercat într-o primă fază o apropiere între știință și spiritualitate. Ceea ce s-a întâmplat până la urmă a fost o descoperire și a noastră, cum că știința încet, încet se apropie de cunoașterea, să spunem, ezoterică sau spirituală. Adică, dacă la un moment dat părea că această formă de cunoaștere, știință, se depărtează de spiritualitate, de sentimentele, hai să spun, cristice sau religioase, cum trebuie să le numiți, încet, încet am realizat că, de fapt, știința este o altă formă de cunoaștere prin care încet, încet ne vom apropia de aceeași problemă care a fost abordată și în contextul religiilor și care este în continuare abordată de religii. Deci nu este o rebeliune, poate pentru unii aproape să... Poate pentru unii încă știința este un soi de negare a sentimentelor religioase. Dar dacă e să urmărim cu atenție evoluția oamenilor de știință autentici, vedem că toți, la un moment dat, în viața lor se apropie de sentimente religioase. Evident că este oarecum surprinzător acest lucru, dar cred că ar fi trebuit să ne așteptăm. Dacă a existat un moment în care oamenii de știință au negat cumva, eu știu, învățăturile religioase, a fost pentru că au fost abuzuri. În timpul Evului Mediu au fost foarte multe abuzuri din partea bisericii, nu din partea religiilor, ci din partea bisericii, și această instituție a pervertit destul de mult, hai să spun, sentimentul cristic care ar fi trebuit să o domine. Acum suntem pe cale, credem noi, că cele două se vor apropia și
putem să observăm două lucruri în ultima vreme. Anul trecut, ca o informație așa de ultimă oră, Premiul Nobel pentru Fizică a fost acordat pentru ceea ce se cheamă oscilațiile neutrinilor. Este un lucru foarte interesant care începe să pună destul de serios problema faptului că modelul actual al fizicii cuantice nu este complet, așa cum unii dintre cei care au înființat, care au stat la baza ideile lor, au stat la baza fizicii cuantice, au suspectat de la început că teoria nu este completă. Și anume, la ce se referă acest lucru? Sunt niște particule care nu au, hai să spun, aspect electromagnetic, se numesc neutrini, care pleacă din Soare în urma reacțiilor de fuziune care generează căldura pentru planetele înconjurătoare Soarelui. În drumul lor către Pământ, aceste particule devin din ce în ce mai complexe, trecând din nivelul electronic, deci neutrini electronici, devin neutrini ionici, neutrini taonici și tot așa, e ca și cum se întâmplă un fenomen invers decât cel din lumea materială. Adică dacă în lumea materială avem parte de radioactivitate, de dezintegrarea sistemelor atomice în sisteme mai simple, cu numere atomice mai simple, cum este în cazul fisiunii nucleare, în lumea neutrinilor se pare că se manifestă un fenomen de structurare, adică de evoluție către structuri din ce în ce mai complexe, plecând de la elemente foarte simple. Asta pare să fie startul în ceea ce credem noi că o să fie o revenire încet a științei către sentimente mai bune față de religie. De asemenea, mai sunt foarte multe lucruri care par năstruinice la ora actuală, și anume noțiunea de Big Bang, care a început să fie comentată chiar de Papa, liderul Bisericii Catolice. Bineînțeles, ea are o istorie lungă, această noțiune de Big Bang. Ea a plecat din gândurile unui prelat, a fost îmbrățișată de oameni de știință, a fost generalizată ca un model de evoluție al Universului. La ora actuală, relații sau, hai să spun, administrarea Bisericii Catolice consideră Big Bang-ul o, hai să spun, informație care împlinește cumva domeniul de cunoaștere uman. El, în două cuvinte, înseamnă că startul în evoluția Universului a plecat la o singularitate și ceea ce cred că o să se întâmple, credem noi că o să se întâmple, va fi revenirea către acea singularitate. Doamna Timuc vă va spune mai multe despre această revenire în alți termeni. Dar un lucru este cât se poate de limpede și în lumea științei. Toate galaxiile au ceea ce se cheamă un black hole, o gaură neagră, care este o astfel de singularitate, ce este pe cale să atragă încet întreaga masă a unei galaxii. Și de aici, până la momentul la care aceste galaxii vor deveni o singură entitate, mai este doar un gând, un pas. Sunt multe aspecte care pot fi comentate și pot fi puse în paralel între elementele religioase și cele care la ora actuală încep să se cristalizeze ca idei în știință. Aș vrea ca să ne apropiem cu toții mai mult de știință, fiindcă ea este o formă prin care, după cum este și definiția ei, vrem să verificăm cunoștințele. Nu este suficient să ni le spună cineva, nu este o formă de cunoaștere, cum să-i spun eu, scolastică,
ci este o formă prin care orice informație, în general, este întoarsă și pe față și pe dos. În general, Toma Necredinciosul pare să fie cel care a lansat această idee a științei. Eu vă mulțumesc și dacă sunt întrebări din public pentru subiectul cărții noastre, vă aștept, dar vreau să dau din nou microfonul doamnei Timuc. Vă mulțumesc. Mulțumesc și eu, domnule Mușat. Am să vă spun câteva cuvinte despre cărți. Acestea două sunt același volum, în două volume, Pași către tine însuți. Au două denumiri, subdenumiri diferite, două titluri diferite, dar este vorba despre același volum, publicat de editura Darana și de editorul Ioan Busuioc, care este cu mine aici, domnul director Busuioc, și căruia am uitat din nou să-i mulțumesc. Să știți că nu e prima dată, mereu îl las la urmă. Îmi cer scuze. Aceste cărți conțin foarte multe lucruri care vă pot ajuta în legătură cu întrebările dumneavoastră de viață și nu doar cele legate de iubire, dar conțin totul până la urmă este iubire. Conțin foarte multe lucruri pe care dumneavoastră puteți să le folosiți, instrumente subtile, dar de înaltă spiritualitate, pe care le puteți folosi pentru a vă ridica la un alt nivel energetic și a păși din problemele dumneavoastră de viață obișnuite către un nou nivel de înțelegere a vieții și către o schimbare de structură în ultimă instanță. E un început, o carte nu poate fi un panaceu universal, dar e un început, e un pas pe care îl puteți face, pentru că eu mă refer aici la căutarea de sine ca fundament al existenței și asta înseamnă mult mai mult decât două cărți. Înseamnă o căutare mai profundă, înseamnă câțiva ani în care să încercați să înțelegeți lucrurile dintr-un alt punct de vedere. De fapt, cu toții avem nevoie să înțelegem lucrurile dintr-un alt punct de vedere. Apropo de minte și de suflet, vă spuneam mai înainte că împreună cu domnul Mușat am detectat că există deja multă informație științifică care poate să dovedească în cele din urmă că noi nu suntem niște ființe finite care au aterizat așa pe pământ dintr-o dată și care au venit și se tăimează. Sunt aici doar niște substanțe făcute din carbon, cum spunea cândva un prieten doctor, din molecule de carbon. Ei bine, nu suntem doar molecule de carbon, sufletul nostru conține însuși Spiritul Divin. Un fragment din Spiritul Divin, informația din Sinele Divin, este undeva în ceea ce noi numim sufletul nostru. Este partea noastră care simte afecțiunea, care simte iubirea. Această parte, când avem probleme de a ne conecta cu ea și de a ajunge la ea, putem să avem multe, multe probleme de viață. Adică, și nu doar probleme de viață, putem să avem probleme psihice foarte grave. Acum, psihologii care sunt aici știu că structura afectivă afectată fundamental înseamnă boală psihică și atunci este de la sine înțeles că nu trebuie să ne dăm voie nouă înșine, indiferent ce ni s-ar întâmpla în viață, să nu mai iubim. Nu trebuie să ne lăsăm pradă niciunui tip de disperare, niciunui fel de pierdere, pentru că asta poate să însemne să ne autoafectăm pe noi dramatic și nu doar pe noi înșine, pentru că
experiențele de viață, modul în care reacționăm la experiențele noastre de viață se înregistrează în subconștientul nostru, creăm programe acolo și, din păcate, s-a constatat că aceste programe pot fi transmise și urmașilor noștri. La acest tip de karmă mă refeream eu, pentru cei care ați citit pe Facebook, mă refeream la karmă despre care vorbește și Iisus în Noul Testament, și anume, el spune că păcatele se transmit până la al 9-lea neam. Ce înseamnă aceasta? Înseamnă că părinții, prin acțiunile lor, prin modul lor de a reacționa în fața unor probleme de viață, pot asimila acel răspuns undeva la nivelul ADN-ului și îl pot transmite prin gene. Mare parte din noi, mare parte din informația care este conținută în noi încă de la naștere este genetică. Se află deja în ADN-ul nostru. Ați văzut că un copil are deja preferințe, are atracție, îi place, nu-i place, unul îi plac mașinuțele, altul îi plac păpușile, unul preferă poeziile, altul preferă matematica, există niște preferințe interioare. Deci, genele nu conțin doar informație biologică, așa cum am crezut până acum, există niște ruși inteligenți care au descoperit că și noi, prin gândurile noastre, cu ajutorul minții noastre, putem să facem schimbări în ADN. Un mare proiect care s-a desfășurat în America, proiectul Genom Uman, undeva prin anii 2000, a constatat că 80% din genomul uman este nescris. Iar rușii au spus că îl scrieți voi. Voi scrieți acolo, prin modul vostru de a gândi, prin modul vostru de a procesa emoțiile și situațiile de viață. Întorcându-ne la relații, se spune că Sfântul Augustin, ați auzit de Sfântul Augustin, cred că majoritatea dintre dumneavoastră, mergea pe o plajă într-o zi. Era într-o perioadă când el se gândea intens să-L cuprindă pe Dumnezeu cu mintea lui. Și mergea pe plajă și deodată a văzut cum un copil făcea în nisip o groapă. Și Sfântul s-a așezat lângă copil și l-a întrebat: ce faci tu aici? Păi, fac o groapă. Dar de ce faci groapa asta? Păi, mă gândesc să aduc marea, să o pun în groapă. Și Sfântul a rămas uluit și și-a zis dintr-o dată: Doamne, asta fac și eu când vreau să-L aduc pe Dumnezeu în minte. Este un lucru pe care îl fac precum un copil. Este zadarnic să mă gândesc că voi putea să pun vreodată marea într-o mică groapă în nisip. Deci, e o zădărnicie să te gândești că poți să-L aduci pe Dumnezeu în interiorul tău cu mintea ta. Totuși, noi nu avem nevoie să-L aducem pe Dumnezeu nici cu mintea, nici cu altceva. N-am putea niciodată să-L aducem cu ceva, pentru că El este deja în interiorul nostru. El este deja în noi. Cei care sunt mari inițiați, cei care sunt mari sfinți, au înțeles în cele din urmă acest lucru, inclusiv Sfântul Augustin, că Dumnezeu e deja în tine, nu e nevoie să-L aduci de undeva de afară. El nu este undeva afară. El vă însoțește pe dumneavoastră, pe toți. E în ochii fiecarei ființe pe care o privim. Ființele din fața noastră, noi suntem ca într-un vis. Noi trăim ca într-un vis. Viața noastră e ca un vis, e un vis al lui Dumnezeu, spun mari inițiați. Știu că noi, ființele umane, simțim vibrațiile foarte joase pe care le trăim aici și simțim că fiecare emoție și fiecare trăire a noastră e sfârșitul lumii. Însă, așa simțim și într-un vis, nu? Ne aleargă un tigru sau eu știu ce lucru urât se întâmplă, avem un coșmar într-o noapte și în visul ăla vedem că totul este real. Când ne trezim, ne dăm seama că de fapt a fost un vis. Așa se va întâmpla și cu noi în cele din urmă, după ce vom trece prin corpul nostru fizic, vom vedea că am visat și că am fi putut
pentru că avem liber arbitru să visăm și mai frumos. Să ne folosim puterea minții și puterea de alegere pentru a iubi mai mult, pentru a-L găsi și a-L descoperi pe Dumnezeu, nu a-L aduce de afară, ca pe cum aducea copilul Mara în groapa de nisip, ci a înțelege și a simți, a trăi, pentru că fără să trăim degeaba știm. Putem să citim, sunt foarte multe informații acum și pe internet și în cărți, iată câte cărți. Dacă ne-am duce numai la astea care ne înconjoară acum, nu este suficient să citim cărți, trebuie să trăim. Experiența vieții noastre este experiența trăită. Orice nu trăim, nu există. De aceea, trăirile noastre sunt, poate, fundamentul vieții noastre. Chiar nu contează nici măcar dacă suntem savanți sau dacă doar măturăm o stradă. Suntem la locul nostru, acolo unde suntem, și important este ca experiența pe care o avem să fie cât mai frumoasă. Asta înseamnă să avem o relație bună și frumoasă cu noi înșine, cu sinele nostru. De fapt, eu cred că nu există o experiență, o relație în afară care să nu reflecte relația pe care noi o avem cu noi înșine, cu propriul nostru sine lăuntric. Tot ce vine de afară este undeva și în noi. Va rămâne să înțelegem asta încetul cu încetul. Nu este foarte greu de adus la un moment dat cunoașterea de la un nivel la un alt nivel. Ceea ce e bine să înțelegem este că oamenii din jurul nostru nu sunt neapărat în afara noastră. Ei sunt, îi regăsim cumva în trăirile noastre interioare. Internetul și în special Facebook-ul este un instrument care ne poate ajuta să înțelegem că noi suntem ființe non-fizice, nu atât fizice, suntem ființe non-fizice care se exprimă printr-un corp fizic. Că partea non-fizică din noi este cea care reacționează și aceea este experiența. Adică dacă nu aveți o emoție, dacă nu aveți o trăire interioară în legătură cu ceva, acel lucru nu are nicio importanță pentru dumneavoastră. De aceea, toate relațiile pe care le aveți, toate relațiile de viață, au o legătură cu noi și toate sunt vindecătoare și ne ajută să ne vindecăm, să vindecăm ceva în propriul nostru interior, în noi înșine. În minte, prima dată. În minte. Mintea este incriminată ca fiind o problemă. Toată lumea spune, lasă, spune și Osho, lasă mintea să se prăbușească. Bine, o lăsăm mai greu să se prăbușească. Tocmai asta e problema noastră, că nu ni se prăbușește așa de repede, că avem o rezistență la prăbușire, deși asta înseamnă o rezistență la fericire. Trebuie să știm că mintea este, de fapt, un instrument foarte puternic și poate fi, e ca un cuțit cu care putem să pe care putem să-l folosim, fie să rănim pe cineva, fie să tăiem legume, să facem lucruri utile și frumoase. Mintea noastră este o cheie pe drumul nostru către noi înșine și pe calea armonizării vieții noastre și a relațiilor cu lumea înconjurătoare. Asta a spus și Iisus Hristos, pentru că ne apropiem de sărbătoarea Paștelui și bănuiesc că majoritatea dintre noastre sunteți ortodoxi, chiar dacă nu sunteți ortodoxi și sunteți din alte, veniți din altă zonă, nu contează mesajul pe care l-a adus Iisus și anume iubirea. Iisus a fost acela care ne-a dat câteva norme și reguli pe care, dacă le-am asimilat și le-am aplicat în viața de zi cu zi, am fi cu siguranță mult mai fericiți. Iubește. Iubește-ți aproapele, nu? Iartă. Nu? Să nu apună soarele peste mânia ta, spune Biblia,
Deci, nu spune nimeni să nu te înfurii niciodată. Nu spune nimeni că s-ar putea ca niciodată să nu fii furios. Însă trebuie să știi că furia și mai ales furia prelungită sau invidia sau gelozia sau stările negative interioare, trebuie să știm că ne fac rău în mod fundamental și există dovezi și în știință. De aceea v-am spus, știința are foarte multe date la ora actuală care încă nu au ajuns la nivelul publicului larg. Lumea încă nu știe lucruri care există și care ar putea să fie salvatoare. Multe dintre ele ar putea să înlocuiască mulțime de medicamente pe care oamenii le înghit când ai putea doar să-ți schimbi felul de a gândi, când ai putea să vezi să te duci către sufletul tău și să ți-l deschizi într-un mod diferit. Relația noastră cu noi înșine este fundamentul relației bune cu cei din jur. Dacă nu avem o relație bună cu noi înșine, acest lucru se va reflecta în relațiile noastre cu lumea înconjurătoare. Lumea este oglinda noastră, este reflecția noastră interioară în aspecte fundamentale ale ei. Când avem probleme deosebite în relațiile cu persoane sau cu două persoane, dar în special avem probleme cu oameni apropiați, acolo avem ceva de rezolvat mai profund. Eu spun că s-ar putea să fie vorba despre karmă, în special în relațiile apropiate, și când spun că e vorba despre karmă, spun că e vorba despre reacții greșite sau atitudini greșite la anumite probleme provocatoare de viață. Să știți că relațiile cele mai vindecătoare, cel mai profund vindecătoare sunt relațiile negative. Relațiile frumoase presupun deja o comunicare pe partea frumoasă, bună a sufletului și a ființei noastre. Relația de care trebuie să ne ocupăm în primul rând este relația negativă. Noi suntem obișnuiți să fugim de relațiile negative, de relațiile care ne pun, ne fac părul așa, care ne fac să ne simțim îndurerați uneori, alteori la pământ, alteori distruși. Acelea sunt relațiile în care trebuie să lucrăm intens cu noi înșine și acelea sunt relațiile care ne cheamă să ne schimbăm pe noi înșine. Acelea sunt relațiile care ne spun ceva e în neregulă cu tine. Tu vezi neregula ca fiind undeva în afara ta. Tu spui, tu ești în neregulă, fiindcă tu faci aia și tu îndregi aia și tu ai făcut așa și tu ai făcut pe dincolo. Și spunem și strigăm de mii de ani așa, schimbă-te tu, lume, schimbă-te tu, lume. Dacă tu te-ai schimbat, eu aș fi fericit. Ei bine, asta este ca acțiunea zadarnică a copilului de a duce marea în groapa mică de nisip. Lumea întreagă nu se poate să se schimbe pentru ca noi să fim fericiți. Și atunci, ce ar trebui să facem? Ar trebui ca noi să ne schimbăm pentru a fi fericiți. Fericirea noastră este dată, puterea noastră de a ne crea realitatea pe care o avem în interiorul nostru. Este puterea sinelui nostru care ne duce pe cale. Există o parte de destin cu care venim pe lume. Putem să curgem către destinul nostru, indiferent unde se întâmplă el, dar să curgem frumos și să trăim frumos, să evoluăm spiritual. Toate relațiile dificile ne cheamă în mod special spre evoluție spirituală, spre alt nivel de evoluție. Relația dificilă este un semn că suntem într-o zonă de viață în care ne domină inconștientul nostru și inconștiența noastră. Inconștientul înseamnă că reacționăm automat la un program
care este acolo ascuns și care ne cere să facem o schimbare pentru că suntem sub puterea unor forțe iraționale și inconștiente care ne domină. Liberul arbitru înseamnă să pot să aleg conștient ce vreau să fac, să pot să aleg conștient pe unde merg, să pot să văd că adevărul nu este niciodată negativ. Adevărul pe care ni l-a lăsat Dumnezeu și frumusețea spirituală, frumusețea interioară pe care ne-a dăruit-o Dumnezeu, nu conține nicio urmă de furie, nicio urmă de supărare sau de gelozie. Frumusețea interioară despre care vorbesc și aici, în una dintre cele două cărți, este frumusețea divină cu care ne-am născut și pe care o putem accesa la un moment dat în mod conștient. Adevărul nu este niciodată urât. Rețineți acest lucru. Adevărul, pentru că noi avem un anumit mod de a face referire la adevăr. De exemplu, pot să spun, iată, e adevărat că persoana aceea e urâtă, că are fața nu știu cum. Acest lucru nu este adevărat din punct de vedere al energiei divine. Ființa din interiorul acelei ființe urâte este frumoasă. Acela este singurul adevăr. Până când nu o să trăim adevărul frumuseții profunde care se ascunde în interiorul acelei ființe și până nu o să vedem acea ființă, să o trezim și în noi și în celălalt. Să știți că atunci când vom învăța și vom putea să vedem frumusețea în ceilalți, înseamnă că o putem simți și în noi înșine. Și acela este singurul adevăr. Ceea ce este negativ, ceea ce ne dă stare de rău, ați observat că atunci când gândim furios despre cineva, ne simțim rău. Dar știți de ce suntem furioși? Fiindcă înainte de a fi furioși, suntem disperați. Avem disperări. Se întâmplă adesea în relațiile noastre de viață. Deci furia este o încercare a noastră de a ieși din depresie, din disperare, dar nu este soluția. Este doar o soluție de moment. Este bună pe moment, pentru că omul furios are mai multă energie, dar numai pe moment, pentru că ulterior ea riscă să devină un program de viață și putem, din stări de furie, să avem comportamente regretabile și atitudini care ne vor răni și pe noi și pe cei din jur. Atenție! Când îi rănim pe alții, ne rănim și pe noi. Este pentru a ne repara relațiile de viață care au probleme, în care avem probleme, este bine ca întotdeauna să reținem că ce facem în legătură cu o altă persoană se poate răsfrânge și asupra ființei noastre. Și că asta poate să ne afecteze. De aceea să încercăm să rănim cât mai puțin oamenii din jurul nostru. Să încercăm să iubim mai mult. Să încercăm să descoperim această frumusețe în noi. Uitați-vă în oglindă dimineața. Culcați-vă seara cu gânduri bune și frumoase pentru toată lumea. Cum spune și Iisus, iertați-vă dușmanii. Pentru că ce făcea Iisus? Vă amintiți ce făcea Iisus? Se ducea și susținea conferințele lui și avea întâlniri cu vameșii și cu farisei. Și la un moment dat este întrebat, dar de ce te duci tu să le vorbești vameșilor și fariseilor? Și Iisus răspunde, eu n-am venit pentru cei drepți și pentru cei deja luminați. Eu am venit pentru vameși și farisei, am venit să-i ridic pe cei care sunt mai jos. Deci, niciun om să nu vi se pară prea mic sau prea neînsemnat pentru a îi întinde o mână. Nu știu, începând de la un leu și terminând cu un cuvânt frumos. Să știți că este o mare, mare nevoie de iubire în lumea noastră. Lipsește iubirea. Lipsește iubirea. Toți oamenii sunt disperați după apreciere. Apreciați mai mult oamenii din jur dacă vreți să aveți relații frumoase. Mulțumiți întotdeauna
pentru cel mai mic lucru, pentru că nu are nimeni nicio obligație să ne dăruiască nici măcar un zâmbet, nici bună ziua. Un mulțumesc vine pentru că persoana cealaltă a ales să spună mulțumesc. Dumneavoastră ați venit aici pentru că ați ales să veniți. Nu se întâmplă totul decât printr-o alegere. Am văzut recent circulă pe internet un film în care un cercetător spune că noi nu avem liber arbitru. Că liberul arbitru nu există. Și încerca să demonstreze acest lucru spunând că iată, gândurile umane apar în minte cu câteva milionimi de secundă înainte de a apărea în minte. Există dovezi din punctul ăsta de vedere. Sunt de acord, e adevărat. Deci gândul, s-a constatat că gândul apare în minte apare înainte ca noi să-l gândim. Deci el e undeva acolo în câmp. Da, sunt de acord, dar asta nu înseamnă că nu avem liber arbitru și că gândul ni se impune. Asta înseamnă că gândurile sunt într-un câmp, e ca și când dumneavoastră sunteți pe un câmp cu flori. Da? Și acolo, pe acel câmp, avem și narcise, și pălămidă, și volbură, și alte floricele de toate felurile. Suntem într-un câmp și alegem ce flori vrem să culegem. Sau dacă vrem să culegem pălămidă. Așa suntem și noi. Noi suntem ființe fizice doar pe un nivel. Pe alte nivele, multe alte nivele, suntem ființe non-fizice. De fapt, noi suntem spiritul care are o experiență în plan fizic. Asta înseamnă că gândul acela vine dintr-un câmp energetic. Dar noi putem să alegem. Noi putem să alegem dacă gândim un lucru bun pentru un om sau dacă putem să schimbăm. Putem să schimbăm gândul ăla. Deci, faptul că ne lăsăm dominați de gândul care a venit este cumva în responsabilitatea noastră. Asta înseamnă că putem să alegem să fim mai buni, nu ne consolăm cu faptul că a venit gândul și noi nu mai avem ce să facem. Da? Nu ne consolăm cu faptul că suntem furioși și nu mai avem ce să facem. Sau că cineva a făcut nu știu ce lucru și eu așa îmi justific faptul că sunt supărat, că sunt furios, că mă port urât sau că am diferite alte scăpări. Să știți că fără iubire ne ducem în jos. Lumea are o mare, mare nevoie de iubire. Cei care simt din punct de vedere energetic știu ce spun acum. Pentru că atunci când ridicăm din punct de vedere energetic, o să simțim greutatea gândurilor și a trăirilor și a emoțiilor lumii înconjurătoare mai mult decât înainte. Dar o să știm, măcar o să știm ce simțim și nu o să ne mai lăsăm așa de copleșiți cum eram înainte când nu știam nimic. Eu aș încheia acum aici. De ce? Pentru că dumneavoastră unii dintre dumneavoastră aveți niște probleme de viață specifice și eu sunt tentată să merg la un anumit nivel, să vă explic din punct de vedere spiritual, însă dacă dumneavoastră îmi puneți întrebări, atunci o să revin acolo unde e problema dumneavoastră și cred că ar fi mai bine ca să vă încerc să vă implic cumva în povestea noastră despre relații mai mult. Așa că aștept întrebările. Dacă aveți diferite probleme în relații, puteți să spuneți chiar despre acele probleme sau exemplul respectiv și eu o să încerc să vă răspund. Vă rog! Bună seara! Mă numesc Sebastian Ciguran, sper că sunt om liber, adică nu depind de fapturi, pot să mai gândesc. Așa. Eu personal sunt fan
Osho și Dalai Lama. Vreau să vă întreb, dacă aveți o legătură cu ce spune Dalai Lama în Arta Fericirii, că trebuie să fim toleranți, da, sigur. Înțelegeți? Iar acum pe sticlă a apărut un american care a descoperit o lege, că nimic nu este întâmplător, că faptele de bine se adună și generează energii pozitive, iar iubirea asta care o susțineți dumneavoastră are mai multe conotații. Mi se pare corectă mai bine afirmația lui Dalai Lama, în care spune să fim toleranți, concilianți, anulăm furia, anulăm îmbolnăvirea trupului și așa mai departe. E foarte frumos spus în cartea lui, o recomand tuturor Arta Fericirii, așa, și vreau să vă întreb, are legătură ce a scris dumneavoastră în carte? Că stai rușinea mea, nu v-am citit, dar o să vă citesc și o să vă citesc. Am zis bine, că greșesc? Așa. Ar fi o problemă. N-am reținut sub ce formă spuneți dumneavoastră, care ar fi legătura între Dumnezeu de sine sau Dumnezeu și oameni, între suflet și trup, că domnul profesor de fizică știe foarte bine că se încearcă experimentul ăla cu particulă Dumnezeu. Vedeți? Ca să vadă limita unde este suflet și unde este materie. Dumneavoastră, așa ca atitudine umană, în cartea dumneavoastră, recunosc că nu v-am citit. Ce ne sugerați să fim toleranți, iubitori, concilianți, să ne îndreptăm mai mult către Dumnezeu? Că toți ne-am îndreptat spre Dumnezeu. Pierdele lui sunt luate în râs, sau ar trebui, eu cred că valorile ar trebui corectate. Pentru că starea de bine se dă o valoare pe care ți-o impui tu ca om și pe care o dorești să fii. Cei din jur poate să asimileze asemenea valori sau să le neglijeze. Ceea ce trăim noi în societatea contemporană este o existență deosebită de non-valori. Mie face deosebită plăcere că ați venit aici la Focșani să susțineți asemenea lucruri, dar în următoarea carte v-aș ruga, pentru că aveți o viziune legată și de Dumnezeu și de știință, valori. Valorile generează evoluții, generează societăți, generează totul. Valoarea este cea care e dată de Dumnezeu și noi urmărim. Ceea ce a spus dumneavoastră cu ADN-ul, că este completat numai 90%, poate să fie un experiment, domnul profesor știe, cu civilizația maiașă și cu legendele lor, că civilizația extraterestră a venit și au creat niște oameni care, în sfârșit, au clonat niște maimuțe și noi, oamenii, nu avem ADN-ul complet. Celelalte animale au 94-96, numai oamenii avem 4%. Asta e o teorie mai mult. Dar credința asta în Dumnezeu, vedeți, cu cât este afirmată mai mult, cu atâta se crede mai puțin în ea. Teoria acelui englez, american, care a venit la Mironov și a spus, domnule, nimic nu întâmplător, este lege, faptele de bine generează bine, faptele de rău generează rău. Nu cred că este sănătos să ne înconjurăm, chiar dacă am fi toleranți, să ne înconjurăm numai de rău, să intrăm în cușca lui. Noi trebuie să avem o viziune când intrăm în cușca lui. Trebuie să avem potența și energia de a urni, a face ceva bine în această cușca lui. Chiar dacă energiile trebuie să le luăm că sunt negative, să le corectăm, așa am înțeles la dumneavoastră, ele nu fac bine întotdeauna. Energia mea pozitivă trebuie să fie cuplată cu alte energii pozitive ca să anulez energiile negative. Dar consider că ceea ce se întâmplă în societatea noastră de astăzi este ca urmare a simplului fapt că nu mai sunt valori. În educație, în știință, în școală. Unde vreți dumneavoastră? Non-valorile au pus capăt. Acum am un coleg care crede în Dumnezeu și își spune că dracu. Eu nu cred că dracu a pus mâna pe așa ceva. Dar faptul că noi toți nu generăm valori și apreciem valorile, determină această situație. V-aș ruga în următoarea carte să vă referiți și la acest simplu aspect care aș dori și am să vă citesc și am să vă citesc. Vă mulțumesc frumos! Mulțumesc și eu. Există deja multe referiri. Toate cărțile fac referiri și la valori și chiar în mod special. De fapt, cărțile conțin exact acele valori despre care v-am spus că vorbește și Iisus în
Noul Testament sau însăși viața lui Isus a fost un exemplu care exemplu fundamental, că nu cred că putem să luăm un exemplu mai puternic, mai mare și mai bun decât acela pe care l-a adus Fiul lui Dumnezeu venit pe pământ. Valorile fundamentale le găsim acolo. Valoarea cea mai mare despre care Isus ne-a vorbit este iubirea. Tocmai faptul că ne lipsește iubirea, ce spuneam și mai înainte, și că lumii lipsește această valoare fundamentală pe care o neglijează, cu toate că toată lumea aleargă după iubire. Nu toată lumea spune, vai, vreau iubire, caut iubire, vreau să fiu iubit. În esența valorii, acestei valori numite iubire, este faptul că trebuie să avem iubirea ca să fim iubiți. Încă o dată, e vorba despre reflexie și răul acela pe care îl vedem în lume are legătură cu emisiile noastre. Într-adevăr, și eu cred că nimic nu este întâmplător. Unul dintre marii teoreticieni în care cred în mod fundamental este Carl Gustav Jung, care a emis o teorie, se numește teoria sincronicității. N-a fost primul care a vorbit despre ea, a mai fost un cercetător, dar care a sfârșit grav la vremea respectivă, care a descoperit că evenimentele vieții nu sunt întâmplătoare. Și tocmai asta este teoria sincronicității. Spune Jung, după cercetări îndelungi pe care le-a făcut și profunde, și experiențe personale, că nimic nu este întâmplător. Mulți dintre noi, în anumite momente, putem să vedem că Universul este interconectat, că există o legătură între noi, să nu credeți că dumneavoastră, vreunul dintre dumneavoastră, este chiar aici, în acest moment, dintr-o pură întâmplare. Cu siguranță, undeva, chiar dacă undeva la nivel conștient, s-ar putea să fiți impresionați acum, dar dacă cumva, la nivel inconștient, nu sunteți impresionați, ceva nu vă place, poate nu sunteți într-o stare foarte bună în acest moment și nu receptați informația la nivel conștient, o altă parte a dumneavoastră este partea aceea a sinelui divin, a inconștientului nostru, asimilează ce s-a întâmplat aici și mai devreme sau mai târziu, fără să vă mai amintiți că ați fost cândva la o conferință la Focșani, că ați ascultat lucrurile acelea, acea parte din dumneavoastră care a fost aici va recunoaște valoarea respectivă, va recunoaște informația când va fi pregătită și va putea să facă acest lucru. Sigur, și Osho este în cărțile mele foarte prezent. Am comentat multe dintre să zicem, nu-i zic pildele, dintre spusele lui Osho. Este de asemenea prezent și Dalai Lama în lecturile mele și în căutările mele. De altfel, pe propria mea cale spirituală, am cam căutat prin tot ce înseamnă lectură spirituală, dar și prin experiență personală și apoi am trecut și prin filtrul personal aceste valori. Valorile fundamentale, spuneam, nu sunt neapărat intelectuale. Dacă un om, eu știu, vinde acolo, aici, la Carrefour, niște obiecte, s-ar putea să fie un om care are valori fundamentale și puternice. Acel om care vinde obiecte și care n-a citit nicio carte și care poate nu este aici. Dar dacă el iubește, dacă el este bun, dacă el are grijă ca oamenii din jurul lui, oamenilor din jurul lui să le fie bine, poate că mai plânge și el din când în când, poate că trece prin anumite suferinți, dar le depășește prin puterea iubirii care este în interiorul lui și prin partea frumoasă pe care a mobilizat-o în experiența lui, acest om are valori. Ce anume ne face rău? De unde vine răul din lume? Din lipsa de iubire. O să vedeți că lipsa de iubire este crâncenă, este dureroasă, deci distruge
Și ea a făcut întotdeauna și războaie, ea a omorât oameni, ea a distrus suflete. Astea sunt non-valorile fundamentale. Cred că domnul Mușat ar vrea să mai spună ceva. Mulțumesc. Ați amintit câteva idei interesante relativ la, hai să spun, cele două aspecte de manifestare ale noastre. Corpul sau viața noastră în plan material și sufletul sau spiritul. Eu zic că este mai corect spre spiritul. De ce? Fiindcă de multe ori spunem că și-a dat sufletul și atunci o legăm cumva de niște procese care sunt în plan material. Elementul acesta, spirit, nu putem lega decât de o formă de manifestare neutrinică. Adică ce înseamnă lucrul ăsta? Înseamnă că proprietățile electromagnetice nu o să găsim niciodată la nivelul spiritual, la nivelul spiritului. Deci trebuie să ne ducem într-o cu totul altă lume și încet, încet, cred că, în funcție de capacitatea fiecăruia de a asimila anumite informații, unii chiar în viața aceasta vom fi, să spun, convinși că există o formă cât se poate de clară a manifestării noastre, atât în plan fizic sau material, cât și într-un alt plan, în planul acesta spiritual. Acum, vedeți, eu vă înțeleg pe dumneavoastră, este un element care descumpănește pe foarte multă lume, chiar și pe mine, iubirea. Iubirea, în termeni dintre aceștia mai prozaici, ar însemna armonia dintre, hai să spun, ființa noastră sau dintre ceea ce reprezentăm noi ca entitate și restul creației divine sau restul Universului. Deci cam așa se poate spune în termeni dintre aceștia, să le spun eu, matematici, ceea ce poate să însemne iubirea. V-ați gândit la un moment dat la aspectul că noi am fost creați de o civilizație extraterestră, am înțeles din spusele dumneavoastră. Este o înțelegere greșită a fenomenelor. Să știți că acea civilizație extraterestră erau tot niște spirite care vroiau să trăiască materialul. De ce este necesar acest trai în plan material? El ajută, prin evenimentele care se întâmplă în plan material, la creșterea spirituală a fiecărei, hai să spunem, entități provenite din Spiritul Divin. Deci asta este miza planului material. Și atunci, acele civilizații, hai să spun, extraterestre, cum v-ați exprimat dumneavoastră, nu au modificat maimuțele ca să, cum să spun, să le facă niște slugi ale lor pentru nu știu ce motive meschine. Și această modificare la nivelul unor vietăți care nu au încă liberul arbitru este o necesitate a acelor spirite pentru a trăi sau a avea o experiență materială care să le ridice în planul acesta spiritual. Deci, ceea ce este oarecum destul de limpede la ora aceasta, evoluția în plan spiritual nu există ca atare. Adică, la niște frecvențe ajungem, la acele frecvențe rezonăm, dar nu o să avem capacitatea în planul acesta spiritual să creștem. Capacitatea de a crește sau de a scădea apare doar în plan material, odată cu interacția aceasta totală pe care o avem noi cu Universul din jurul nostru, atunci când suntem în planul acesta material. În planul spiritual rămâne doar un, să spun, un fragment de trăirea noastră prin care avem parte doar de nivelul la care suntem deja și nu vom fi în stare, în planul spiritual, să spargem, hai să spun, nivelul de evoluție pe care îl avem la momentul la care
am părăsit acest plan material. Deci, am auzit în ultima vreme o expresie, nu știu de la cine, nu mai pot să dau seama de la cine, care a rezonat cumva cu modul meu de a gândi. Respectivul spunea ceva la modul următor. Ignoranța nu poate fi rezolvată prin moarte. Adică, necunoașterea nu poate fi, hai să spun, rezolvată atunci când plecăm din acest univers. Când plecăm din acest univers material, ceea ce am adunat noi este zestrea noastră spirituală, iar celălalt plan poate doar să ne schimbe sau să ne întărească anumite spun concluzii pe care le-am format deja în această existență. Dau exemple, să spun, din istorie. Stalin a venit cu zestre, poate și Hitler a venit la fel cu o zestre spirituală deosebită. Noi putem considera niște tipi handicapați din punct de vedere spiritual. Știm că fiecare dintre ei avea porniri către ceea ce numim noi acum paranormal deosebite, atât Stalin cât și Hitler. Dar, din păcate, a fost o mare cădere a lor în plan spiritual, în existența lor în plan material. Vă mulțumesc și dau telefonul. Mă scuzat, dau microfonul colegii mele. Mulțumesc. Mai așteptăm întrebări. Deci ați văzut ce spunea domnul Mușat puțin mai înainte, că șansa omului, asta este și mesajul nostru, și șansa noastră a tuturor, este chiar întruparea, viața în trup fizic. Că poate ne întrebăm, măi, dar de ce m-ai fi născut, ce-i fi cu mine pe aici, de unde ai fi venit, unde merge? Nu? Fiecare dintre noi are așa câte un moment din ăsta când se întreabă, măi, ce rost avea viața asta? Iată, viața asta, spune domnul Mușat, și spune pentru că a studiat câteva dintre legile fizicii cuantice, spune că sensul nostru este acela de a evolua spiritual. Că dacă nu evoluăm aici, dincolo, când am trecut dincolo, deci când sufletul nostru s-a dus în alte forme vibratorii din univers, și există multe alte lumi în care putem să ajungem, dar ajungem și după merite și pe acolo. De fapt, aici se petrece evoluția spirituală. Venim aici ca să evoluăm spiritual. Venim și ne întoarcem. Tocmai citeam în zilele astea, într-o carte, se numește Autobiografia unui yoghin. Este scrisă de... titlul poate părea un pic ciudată, dar este scrisă de un mare maestru spiritual, Yogananda se numește. Și Yogananda, care era un mare sfânt, spunea același lucru și spunea chiar că avea o conversație cu marele om, alt mare maestru spiritual, maestrului spiritual. Acela nu mai era în trup, vorbea cu el și acela îi povestea cum este dincolo, ce se întâmplă în lumile de dincolo. Și ideea era aceeași, că noi trebuie să ridicăm aici, noi n-am venit din întâmplare aici, suntem ca să înțelegem, să conștientizăm, că asta înseamnă evoluție spirituală, să devenim conștienți de noi înșine, fiindcă avem o mare doză de inconștiență, asta e principala noastră problemă, inconștiența. Inconștiența înseamnă același lucru cu negativitatea sau cu momentele când ne simțim rău, când avem momente de furie, de supărare, de iritare, de neînțelegere. Asta, să nu înțelegeți greșit, nu înseamnă că nu trebuie să ne înfuriem niciodată deloc, că e greșit dacă ne-am înfuriat puțin. Nu înseamnă că nu trebuie să fim triști niciodată sau să nu fim niciodată supărați, da? Deci să nu înțelegeți greșit. Toate lucrurile astea trebuie experimentate.
Noi cu toții, nu că trebuie, că e obligatoriu, dar oricum le experimentăm. Nu scapă nimeni să nu treacă prin aceste registre vibraționale. Noi le vom simți, sunt emoțiile noastre, sunt trăirile noastre, ele vin acolo însă pentru ca noi să înțelegem ceva, să înțelegem de ce au venit și să le corectăm. Și să ne corectăm pe noi înșine și să ne conștientizăm, să înțelegem că atunci când avem o reacție ne simțim într-un fel, când avem o altă reacție ne simțim în alt fel. Că starea noastră nu este una nefericită, nu suntem niște victime în univers, ci cumva am venit aici, suntem extensii ale Spiritului Divin, apropo de întrebarea pe care a pus-o domnul mai înainte. Suntem extensii ale Sinelui Divin, ale Spiritului Divin, suntem mici fărâme din acest Sine Divin care se încarnează pentru a avea o experiență în trup și pentru a înțelege, pentru a conștientiza existența. Acesta este unul dintre mesajele cărții Jocul Divin, Șansa omului în univers și unul dintre mesajele celorlalte cărți ale mele. Vă rog. Deci valorile fundamentale sunt la îndemână a fiecăruia dintre noi. Evoluția spirituală este la alegere, dar este și obligatorie. În cele din urmă se pare că Spiritul Divin, apropo de Yogananda, spune că toate spiritele se reîntorc în trup până când reușesc să realizeze această evoluție spirituală, chiar dacă este nevoie să se întoarcă și de sute de ori. Că ființele umane se duc undeva într-o anumite lumi, din alte registre vibratorii, dar dacă evoluția spirituală nu a fost suficient de înaltă, ele vor reveni și vor reveni din nou și din nou în trup, până când vor reuși să facă acel salt. În ultimă instanță, visul pe care îl visăm acum și care este viața noastră, mesajul meu este să-l facem mai frumos, să visăm mai frumos pentru noi, să visăm mai frumos pentru cei din jurul nostru, să ne îmbucurăm mai mult de unii de alții, deopotrivă când ne întâlnim și când suntem singuri acasă, să învățăm să gândim mai bine și mai frumos despre ceilalți și nu de alta, dar când suntem singuri, un singur lucru facem. Ne afectăm pe noi înșine atunci când gândim sau simțim ceva rău pentru ceilalți. Gândiți și simțiți frumos, iubiți mai mult, bucurați-vă mai mult de viață, pentru că ceea ce se scrie și ce rămâne în urma noastră sunt trăirile despre care împreună cu domnul Mușat, am spus în cartea noastră Jocul Divin, sunt înregistrate într-o bibliotecă divină. Există o bibliotecă divină, este celebra cronică Akasha, în care ceea ce se scrie sunt trăirile noastre, ceea ce trăim aici și acum. Să trăim mai frumos, să trăim, să ne iubim mai mult și să încercăm în fiecare moment să avem alegeri mai fericite, să fim mai responsabili și în relațiile cu cei din jurul nostru și în special atunci când cei din jurul nostru ne provoacă, când sunt ostili sau furioși, să știți că atunci ei au o cerere mai mare de ajutor. Nu cer să fie pedepsiți și atunci cer să fie ajutați. Dacă vreți să știți precis lucrul ăsta, uitați-vă la momentele în care dumneavoastră înșivă sunteți furioși și vedeți că aveți nevoie de ajutor. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru tot, pentru Cătălina, pentru invitația ta minunată. Îți văd frumusețea sinelui tău interior. Aș vrea să o vezi și tu pe mea. Aș vrea să-ți îți transmit toată dragostea mea și îți mulțumesc foarte mult. Mulțumim librăriile Alexandria. Poate mai venim și cu altă ocazie, poate vom face lucruri și mai frumoase altă dată. Deocamdată suntem prima oară aici și
Sunt emoțiile primului pas, astăzi, trăite. Mulțumesc editura Darana și Ioan Busuio, care m-a adus, ca de obicei, de la București, mă duce trebuie să mă ducă peste tot, că n-are încotro. Mulțumesc și domnul Mușat, pentru că a venit împreună cu noi astăzi și ne-a fost alături. Și nu în ultimul rând, vă mulțumesc dumneavoastră și vă doresc să înțelegeți că toate trăirile frumoase sunt valorile adevărate și reale pe care le putem asimila ca ființe umane. În ultimă instanță, celelalte valori sunt trecătoare. Dacă ai bani sau dacă nu știu ce studii înalte faci sau dacă nu știu ce lucruri speciale reușești să faci în exterior, acestea sunt lucruri trecătoare. Important este ce simți în relația cu ele, ce trăiești în relația cu acele lucruri pe care le obții. Poți să culegi o floare și să fii foarte fericit sau poți să faci un doctorat la Sorbona și să te simți mizerabil. Deci, trăirea din interiorul nostru este adevărata valoare pe care trebuie să o cultivăm. Niciodată nu o să vedeți un om iubitor, un om frumos care o să-l lovească alt om. Nu o să vedeți un om care iubește și care ucide. Dacă iubește, când o să vedeți că spune cineva mi-am ucis soția din dragoste, atunci o să fiți convinși că nu e vorba despre dragoste acolo, ci e vorba despre nebunie, despre inconștiență, despre o scăpare de sub control a persoanei. Toate momentele noastre negative sunt o scăpare de sub control. Când avem probleme de viață, chiar și în relații, să știți că și atunci avem o scăpare de sub control. Nu mai controlăm lucrurile. Noi nu trebuie, pentru că încercăm să controlăm afară, încercăm să o controlăm pe cealaltă persoană. Când scăpăm de sub control, când ne scapă lucrurile de sub control, ne-am scăpat noi înșine de sub control. Pe noi ne-am scăpat. Noi trebuie să ne ducem tot timpul la noi înșine, încă o dată. Relația noastră este relația mea cu mine însă. Relația cum este relația mea cu mine însă devine cumva relația cu lumea în fiecare moment. Cel din fața mea e un fel de oglindă a mea. În măsura în care mă înfrumusețez pe mine, s-ar putea să stimulez frumusețea și în tine. Vă mulțumesc, vă îmbrățișez, vă iubesc și vă doresc o seară frumoasă și weekend. Drum bun pe calea spirituală. Sper că v-am stimulat să aveți lecturi spirituale, să citiți și pe Dalai Lama și pe Sfântul Augustin, să citiți Sfinții noștri, pentru că avem Sfinți adevărați. Avem și pe Arsenie Bobca, avem pe Arsenie Papacioc, mai avem chiar unii, avem mari călugări, avem Sfinții închisorilor pe care e bine să-i cunoașteți și există multă cunoaștere, posibilitate de cunoaștere și acces la cunoaștere. Folosiți-o, pentru că au fost vremuri în urma noastră când nu aveam acces la această cunoaștere. Faptul că avem acces la ea înseamnă că energia lumii a crescut și înseamnă că nu avem decât un singur lucru de făcut, să alegem să mergem într-acolo și să căutăm. Căutați, pentru că a trăi frumos și a trăi iubirea înseamnă a o trăi în tine însuți. Degeaba o să te iubească 7 miliarde de oameni dacă tu însuți nu ești cel care iubește. Miliardele alea nu vor însemna nimic. Tu trebuie să trăiești iubirea în interiorul tău ca să poți să simți iubirea. Aceea este conexiunea și conectarea ta cu sinele tău divin din interiorul tău și aceea este relația adevărată. Dacă această relație este strâmbă sau lipsește, atunci o să ai probleme fundamentale și în relațiile de afară. Cu cât vom iubi mai mult, cu atât va veni vremea când se va vedea această iubire și afară. Să știți că pe drum întâlnim și ispite. Prima fază este că atunci când te hotărăști să iubești, e ca atunci când te hotărăști să mergi la biserică.
toate lucrurile încep să se întâmple exact pe dos. Știți, da? Deci toată lumea te urăște prima dată. Da? Deci trebuie să înțelegem că există o cale, există un mecanism al încercării. Este povestea lui Iov. Iov, cel din Biblie, care este ispitit de diavol, dar după o discuție cu Dumnezeu, nu? Îi este încercată credința. Să știți că și nouă ne este încercată credința. Asta este cale spirituală. Să nu credeți că este ușor să te duci și să îmbrățișezi aceste valori divine. Suntem puși la încercare, poate nu la fel ca Iov, al cărui test a fost ceva înfiorător, dar unii sunt oameni care trec și prin astfel de teste, din păcate. Nu cedați, pentru că, dincolo de întuneric, strălucește lumina și iubirea. Vă îmbrățișez! Mulțumindu-vă încă o dată pentru prezență, să medităm așadar la tot ce am simțit și trăit în această seară, să medităm poate și la Constantin Brâncuș, care spune că trebuie să încerci necontenit să urci foarte sus dacă vrei să vezi foarte departe. Vă doresc o seară frumoasă!